Bună ziua, trader, și bun venit în săptămâna 6 din acest challenge, în care să sperăm că data aceasta vom face profit. Iar planul pentru săptămâna aceasta o să fie în felul următor, pentru că vreau să fim mult mai organizați. Săptămâna trecută n-am avut tranzacții, așa că am fost complet random. N-am vrut să cheltuim și demoralizat și n-am avut ce să o filmăm. Dar săptămâna aceasta revenim cu forțe proaspete, să sperăm că și piața va reveni cu forțe proaspete și să începem săptămâna într-un mod frumos, adică suntem în data de 8 septembrie, 14 și 20, respectiv 13-20 ora României, și planul pentru săptămâna aceasta va fi în felul următor. În primul rând, astăzi începem cu analiza pentru săptămâna de curs. Merg să văd, de fapt merg să mă tund ca să pot să fiu fresh, să putem să filmăm frumos. Iasmin, eu mai stau o zi, două. Mai stai câteva zile. Bun. Am înțeles, da. La tine freza e un pic mai mare și... Dar tu te-ai tuns după mine, nu? 2 zile după, da, 2 zile după, deci mai merge la tine. Bun, după asta merg să văd niște apartamente, pentru că vreau să gândim în viitor și în cazul în care challenge-ul o să dureze mult mai mult, nu mai vreau să stăm în Airbnb, vreau să ne mutăm la un apartament al nostru pe care să plătim chirie lunară, pentru că după ce trece perioada de vară o să se mărească cu mult prețurile, așa că va trebui să mergem pe long term. Și plus, dacă avem un loc unde stăm tot timpul, putem să ne organizăm și cu haine, și cu mâncare, și cu o sală lângă. Vreau să ne luăm apartamentul nostru, să ne mai schimbăm, să putem să ne facem setup-urile de trading, acum că și Iasmin a învățat, adică este în punctul în care a învățat strategia, acum trebuie doar să pună în practică, să-i facem și lui setup-ul lui, să putem efectiv să tranzacționăm cum trebuie, să avem mediul nostru de tranzacționare, nu să schimbăm de la masă la lobby, la și așa mai departe, să tot schimbăm locațiile. Vrem să avem o locație stabilă, dar am așteptat momentul acesta ca să avem suficient capital și buget. De asta gândim în viitor și în momentul în care o să avem mai mult capital, putem să ne mutăm la cazarea noastră, să ne facem setup, să ne facem tot ce trebuie, astfel încât să avem mediul perfect de tranzacționare. Așa că acesta este planul pentru săptămâna aceasta și începem cu analiza primelor parități pe care eu le iau în considerare, pe care noi le luăm de fapt în considerare. Așa că haideți să vă arăt ce vreau să tranzacționăm. No, primul începem cu euro-dolarul, evident. Iar euro-dolarul pentru săptămâna aceasta, sper să meargă și internetul, pentru că se mișcă cam prost. Îl tot văd acolo că licăre, o dă baie verde, baie roșu, câteodată merge, câteodată nu merge. Bun, și pentru săptămâna aceasta, euro-dolarul rămâne, hai să dăm luminătatea un pic mai mare, cu aceeași analiză. Am și postat pe grupul de Discord din programul Zero to Hero toate analizele, dar haideți să vă explic și vouă. Deci pentru săptămâna aceasta, pentru euro-dolar, mă uit pentru targetul din 1.18.300, este același target din săptămânile trecute. Pur și simplu așteptăm practic o retragere în 8 EMA, unde vom intra cu poziții de buy, astfel încât să ajungem în targetul nostru. Adică efectiv așteptăm o retragere în 8 EMA, iar de aici o să ne uităm cu poziții de buy până într-un nou higher high pe daily. Se mișcă internetul destul de fapt foarte prost, nu destul de prost. Foarte prost. Bun, acesta este euro-dolarul pentru săptămâna aceasta și orice retragere este potrivită pentru poziții de buy. O altă paritate pe care o am în vizor, de fapt pe care am avut un vizor și n-am apucat să intru, este AUD GPI-ul, care, după cum bine știți din vlogul precedent, targetul nostru este 97, pe care targetul nostru este 97.500, ca să-l luăm ca și nivel psihologic. Uitați-vă ce frumos a avut această retestare de optime unde se putea intra cu poziții, dar noi din păcate nu am intrat. A respins foarte frumos, iar acum cel mai probabil astăzi sau cel târziu mâine va sparge new high și va forma unul, de fapt previous higher high, și va forma unul nou. Deci pe acesta cam nu prea mai avem ce să deschidem, pentru că e foarte aproape de target. GBP CHF-ul, am spus că pe acesta vreau să văd o închidere peste 8 EMA și o susținere peste pentru poziții de cumpărare până în 1.09, să spargă 1.09.597, 1.09.600, dacă ar fi să rotunjim. Iar euro-UD-ul, acesta este un alt potențial setup pentru săptămâna aceasta. Ce greu se mișcă internetul. Foarte greu. Dar știi de ce? Cred că am pus vlogul, am încărcat precedent. În momentul în care filmăm acum, în seara aceasta și încărcăm vlogul pentru săptămâna 5. Și de asta ce mai probabil se mișcă atât de greu. Și mai este și roșu acolo, din câte văd. Da, a murit. Bun, euro-AUD-ul, ca să înțelegeți, pentru săptămâna aceasta, exact ca săptămâna trecută, aștept la schimbarea de trend. Pur și simplu prețul să schimbe trendul și pe weekly și pe daily și să spargă 1.76.750, adică orice retestare săptămâna aceasta de 8 EMA este potrivită pentru poziții de vânzare până în previous lows. O altă analiză ce vreau să scot în evidență, haideți să vă arăt în grupul
din Zero to Hero. Am postat în data de... Ce dată era aici? 18/8/2025, a postat o analiză pe AUDCAD, dacă stați și încărca ar fi perfect, în care am zis AUDCAD. Chiar dacă suntem în trend descendent, eu tot susțin schimbarea de trend. Ușor prețul va sparge procentul lor high, trebuie doar să avem răbdare de elefant. Aici, practic, ca să vă explic, nu se vede pentru că nu se încarcă internetul, pe dacă ar fi să mergem pe... Eu nu știu de ce zic mereu dacă ar fi. Dacă mergem pe EURUD și ne uităm un pic la... nu EURUD, 2 secunde că am încurcat capra cu varza AUDCAD. Mi-a rămas în minte EURUD-ul, AUDCAD. Cred că pe FXM sau pe Wanda, cred că am analiza. Nu, am analiza pe... nu știu care provider, cred că pe FXM. Da, pe FXM. Și analiza era în felul următor, adică dacă vă puteți uita, weekly și daily trendul clar se poate vedea, suntem în trend descendent. Se vede de la o poștă că trendul este descendent. Dar eu, bazat pe experiența pe care am acumulat-o până acum, am început să anticipez foarte bine schimbările de trend. Și în toată zona aceasta de range eu am spus, se va schimba trendul, piața va veni și va sparge procentul lor, hai, se va schimba trendul, se va schimba trendul. Și bine, după aproape, cred că mai o lună, mai bine de o lună de când am tot postat, de fapt nu, din zona aceasta am spus că va schimba trendul, adică din data de 16 iunie și acum suntem în 8 septembrie. Am spus că se va schimba trendul, adică am anticipat toată mișcarea asta de 240 de pips în acest moment. Că prețul va sparge precedentul lower high. Și vedem că asta se întâmplă. Vreau să scot și mă laud cu această analiză pentru că, să și înțelegeți de ce, când piața funcționează și merge foarte bine și respectă market structure-ul, toți faceți profit, toți sunteți profitabili în trading. Dar în momentul în care piața invalidează orice analiză, orice structură, atunci pierde tot. În primul rând pentru că nu aveți un risk management solid și nu vă controlați emoțiile și în momentul în care piața nu mai respectă structura, începeți să reacționați ilogic, să riscați mai mult, să nu mai țineți tranzacție până în stop loss, până în take profit, începeți să nu vă mai respectați regulile. Și eu mi-am dat seama că aici, evident și la mine a fost aceeași greșeală. Am dat seama că în momentul în care piața nu respectă, atunci pierd cel mai mult. Și am început să învăț, să studiez spargerile de trend. Și de fiecare dată când anticipez o schimbare de trend, știu că îmi perfecționez strategia. Și de asta întotdeauna am început să tranzacționez, dacă vă și uitați pe Instagram meu, în ultimele, cred că 14 luni, am tranzacționat foarte mult împotriva trendului, doar ca să învăț să anticipez aceste schimbări de trend și să-mi perfecționez strategia. Pentru că trading nu este vorba despre... nu este vorba neapărat despre cât de bine anticipezi în momentele în care piața merge în direcția ta, cât de bine te descurci în momentul în care piața nu merge în direcția ta. Și știind asta, am încercat să îmi dau seama cum să anticipez schimbările de trend. Și aici vin cu lauda mea la intrare împotriva trendului. Așa că asta este analiza pentru săptămâna aceasta. Mai așteptăm să se miște. În cazul în care avem retrageri pe RUSD și pe EURUD, atunci putem să căutăm potențiale setup-uri, iar pe GBP, CHF, în cazul în care închidem daily peste 8 EMA astăzi, tot la fel putem să uităm cu poziții. Dar, deocamdată, merg la tuns, mergem să vedem apartamente și revenim. Hai să începem săptămâna frumos. Ia-ți mi-ai și primele intrări săptămâna aceasta? Da, pe codul demo, evident. Evident. Săptămâna trecută mai făcut niște intrări și am mai făcut niște bănuți, dar recuperez. Nu nimic, așa înveți. Acum, ca să înțelegeți, eu l-am învățat ce are de făcut. Acum trebuie doar să pună în practică, să facă toate greșelile, să treacă prin toate greșelile. Dar evident la fiecare greșeală procesul o să fie mult mai rapid pentru că eu sunt cu el și o să explic ce face. Dacă ar fi fost singur, cu siguranță îi lua 6 luni să-și dea seama de o singură greșeală. Așa totul este la X5, ceea ce face el acum. Să sperăm că nu o să fie degeaba. Așa că hai să începem săptămâna. Hai să nu mai pierdem niște bani. V-am pupat! See you later! Okay guys, so we are here with Mustafa. I think he is the best barber in town. His barber shop is here in the address downtown. It's in the hotel, right? Yeah. Yeah, so he is the best, believe me. This guy, every time when I'm doing a haircut with him, it's fucking perfect. So if you want to have a haircut, you can come here. Okay, brother, thank you very much. Thank you. Thank you. Bun, am terminat cu frizeria, sunt fresh. În acest moment o aștept pe doamna cu care merg să văd apartamentele. Poate pot să o filmez, poate nu pot să o filmez. În cazul în care nu pot să o filmez, îmi fac o idee și o să vă explic și vouă despre ce este vorba, ce locație, cum arată apartamentele și la ce decizie voi ajunge. Așa că ne vedem mai târziu. Tada! Ghiciți unde am ajuns.
Din păcate n-am putut să o filmez pentru că n-a fost ceea ce mi-am dorit eu, cum mi-am dorit eu și nu se putea filma cu femeia respectivă, dar pe scurt încă nu am găsit ceea ce îmi doresc pentru un apartament. În momentul de față suntem la sală, Iasmin face nelipsitul picior. Da, trebuie să facem să fie înainte puternic, fratelo. Astăzi am mâncat doar o singură masă, am mâncat o ciorbă de pui și sincer nu mai pot de foame. Iar un challenge facem. În challenge mai facem un challenge, anume vrem să rezistăm cât 2 zile? Da, 2 zile. 2 zile să facem fasting, să nu mâncăm deloc. Cred că o să începem de mâine. În seara aceasta mai mănânc ceva, cel puțin eu, dacă vrei și tu să mai mănânci, vrei? Un shake, proteine și ok. Da, eu aș vrea să mai mănânc ceva, că nu mai pot de foame. Mergem la magazin și luăm ceva. Terminăm sala, astăzi facem umeri, nu știu dacă se vede. Umeri și buci. Tot în seara asta se încarcă și vlogul din săptămâna 5, așa că deocamdată nu avem nicio intrare pentru săptămâna aceasta, dar pare destul de promițătoare. Simțim o intrare pe stai ca să zic, liră cu franc elvețian? Nu m-am uitat, sincer. Joe pe ceva șef? Da, zic că intră acolo, franc elvețian. Vedem, o să ne uităm pe grafice. Am uitat eu puțin și mi se pare că... Nu am apucat să mă uit, m-am uitat doar pe euro-dolar și am văzut că nu e nimic. Că vedem dacă iar am dreptate. Terminăm sala. Se lasă cu mulți bani. Oh my god. Terminăm sala și revenim. Ce criminal ești, Iasmin. Bună dimineața, YouTube! Suntem în data de 2 secunde, 9 septembrie, mai exact 12 și 28 de minute. Și în acest moment, exact la și 30, am ședințele cu membrii din programul Zero to Hero și am zis să vă fac și vouă un update pe YouTube în cazul în care se întâmplă ceva, pentru că o să dureze ceva aceste ședințe și în cazul în care se întâmplă ceva o să deschidem tranzacțiile împreună cu studenții și nu o să am timp să vă fac un update. Așa că, în dimineața aceasta, singura paritate pe care eu mă uit în acest moment și văd un potențial setup este euro-dolar. După cum bine știți, ne uităm pentru retestări de 8 EMA și vedem că pe time frame-ul de o oră mișcarea de retestare practic a început, de coborâre pentru retestare de 8 EMA. În cazul în care avem retestare și confirmare de respingere, ne uităm cu poziții de buy până în targetul din 1.19.300, așa cum am vorbit. Bun, pe lângă asta, pe lângă euro-dolar, mai văd și GBP-USD-ul, care weekly este într-un trend ascendent. Știu, poate ziceți că aici spar, dar am verificat și weekly este ascendent. Dacă ne uităm la low de această candelă, este în 410, iar aici este în 394, deci este mai sus, deci nu a spart. Weekly trendul este ascendent. Daily am avut spargerea de trend aici, a coborât, dar vedem că din nou a avut o spargere aici, s-a schimbat trendul din nou în trend ascendent, deci aici este un higher low valid, acum pur și simplu o retestare de 8 EMA ar fi potrivită pentru poziție de buy cu target în precedentele maxime din 1.37.880. Acesta ar fi targetul pentru GBP-USD, dar se corelează foarte mult cu euro-dolar în ultima perioadă, deci pentru mine ar fi mai favorabil să găsesc o intrare pe euro-USD. Așa că am văzut un comentariu în vlogul de săptămâna trecută, din săptămâna 5, în care cineva a spus: ați numărat de câte ori a zis Dani așa că, nu știu de ce folosesc foarte des această frază. Iar venea să zic așa că. Așteptăm să vedem ce se întâmplă. Este și 31, așa că trebuie să intru în ședințe cu membrii și ne auzim mai târziu. V-am pupat! Și uite așa, am ajuns la sală cu Iasmin. Astăzi facem spate cu triceps. Și vreau să vă zic că noi de aseară, practic, suntem pe acest challenge. Avem 19 ore și 35 de când am mai mâncat, dar ca să înțelegeți, ieri... Ce uite așa la mine? E foame. Vrei să vedeți? E genul ăla care, după ce face la aparat, stă așa. Și vrea să bată pe cineva. E foame. Și mi-e foame. Ca să înțelegeți, ieri, noi n-am mâncat toată ziua. Da, v-am înțeles. Ieri nu am mâncat toată ziua și aseară am mâncat ceva foarte, foarte light. Dumnezeu că am mâncat o supă eu și niște hummus și tu ai mâncat pastele alea. Paste. Adică am mâncat foarte, foarte light și am zis, băi, să începem. Și de fapt eu am zis în felul următor: hai să mâncăm mâine ok, să mâncăm normal astăzi și începe de poi mâine. Dar bărul mi-a zis că el nu. Începem așa, așa că noi practic avem mai mult de fasting, da? Oficial, avem 19 ore și 36 de minute. Terminăm antrenamentul de spate cu triceps, mergem la piscină după să ne bronzăm. Veșnica strategie pentru partiurile din toamnă. Și
după, vedem dacă putem să găsim ceva în piață. În momentul de față pe EuroUSD încă nu avem o retragere, dar sincer asta aș vrea. Să avem o retragere. De fapt, uite că avem. A început retragerea. În momentul în care coboară și ne oferă o intrare, putem să și executăm un potențial setup, dar avem nevoie de retragere mai amplă în opțiile mei. Așa că terminăm sala și revenim cu un update fie de la piscină, fie din cameră. Hai vă rog, îi dăm, pa! Am venit la piscină și am adormit cam vreo 10 minute așa, dar de foame, nu de altceva. Am mai făcut fasting în trecut, dar de data asta e ceva rău, adică am o foame groaznică, uitați-vă la ăsta. Ce faci acolo? Foame. Sport în apă, vezi foame. Am venit să ne bronzăm, soare nu prea mai este, dar încercăm să prindem ce a mai rămas și pentru noi, pentru că după ora... Cât e ceasul acum? Spune-o, zic ca mine. După ora 4 nu prea mai este, doar în anumite părți aici la piscină. Și că să mai prindem și noi ceva și rezistăm. În acest moment avem 21 de ore de fasting. Și încercăm să rezistăm, iar pe euro-dolar, hai să vedem, că n-am apucat să verifică. Băi, la mă las să vorbesc. Vreau să zic că eu am făcut deja o intrare pe euro-dolar. Ce intrare ai făcut tu? Pe bai. Bai? Da. Eu o să pierzi. Am vrut să zic că pe ser. Îi de bai, doar că eu l-aștept mai jos și cred că ți-o și luat stop loss-ul. Rău coborât. N-ai pus stop loss? Am înțeles. Așa da. N-are cum să-ți ia stop loss. N-are cum să-ți ia stop loss dacă nu pui stop loss. Creier. Deci, am zis că l-aștept mai jos și cred că cel mai probabil a început să coboare. Dacă punem un Fibonacci, Coborât? da, dacă punem un Fibonacci de aici, cam ăsta ar fi, doar că știi ce nu-mi place mie la acest Fibonacci, nu știu dacă se vede, că mă întorc. Nu-mi place la acest Fibonacci faptul că nivelul 100 este practic în retestarea de optimei. Nu știu ce am pus aici, ce s-a întâmplat. Practic nivelul 100 este fix în retestarea de optimei. Și încă mă gândesc dacă să intru, să aștept practic confirmare din această zonă sau să-l aștept să spargă acest nivel, să-mi formeze o nouă zonă. O să vă arăt când ajung la calculator. E foarte aproape, deci e semnal bun că astăzi este marți și e foarte aproape de retestare, deci putem să avem respingere până vineri, dar încă nu sunt sigur cum voi intra și ce voi face. Așteptăm să vedem ce se întâmplă. Când ajungem în cameră, revenim cu un update. See ya later. Am burta lipită de spate, dacă mă credeți sau nu mă credeți, ăsta e adevărul. Nu doresc nimănui durerea de foame. Vorbești mai tare, că nu te auzi. Mă doare stomacul de foame. Mai tare! Mă doare stomacul de foame. Mai tare! Mă doare stomacul de foame. Mă doare stomacul de foame. What the fuck? Aș mânca orice. Nici ca orice. Aș mânca. Chiar mi-i mă doare stomacul de mor, juram aici durere. Imaginați-vă, stai așa. Imaginați-vă dacă acum faci așa, la ora asta, la 20 de ore. Imaginați-vă cum o să fie diseară. Că atunci e cel mai rău. Seara e cel mai rău când te pui la somn să reziști. Imaginați-vă cum o să fie el atunci. Iasmin, ai doar 20 de ore. Ce face? Mănâncă umbrela. Te transformi? Măcar transformă-te în în spiritușul de la capătul curcubeului, să ai și tu o oliță cu bani. Galben. Ceaun, fratele meu. Un ceaun de galben. Ceaun, mamă. Să avem și noi un ceaun de galben. Și... Bă, de galben, mă, de fasole. Bă, tu știi ce e ceaunul ăla de la... Așa, Vai, de la făcut la munte, la noi. Da, mă, dar bă... Un ceaun de la făcut și la final să bage un pic de fum în el, așa, știi? Niște carne din aia fumată, cu fasole scăzută. Sau gulașul ăla. Niște cârnați din aia fumați. Foai de capul meu. Îmi faci rău, mă rănești. Nu mai vorbi așa, don't be. Imaginează să taie și o roșie din aia de țară cu niște ceapă, cu sare așa frecată, cu slănină, cu brânză. Carne de pasăre. Uai de carne de pasăre. Carne de pasărică. Bă, vârșu frumos. De pasăre. De băut doamne ăștia pe vlog. A, bă, partea asta tai-o frumos.
Da, sigur, o să o tai, da, stai tu liniștit. Da, am glumit, știi că am glumit. Dar mi-e foame de mor și fac aiurea mea. Văd. Ești bine. 2 zile, vă promit eu că de seară trec forță pe noaptea asta. O spune în camera să ne filmăm un somn cu Bagiu, ca știi când erau ăia, nu erau lăsați să doarmă, că îi puneam pușcărie. Auzi, știi ceva? Hai, pot de foame. Cred că leșin de foame. Ground floor. Deja am ajuns. Este foame, nu mai pot de foame. Mergem să luăm o apă de la market. Dar o să vedem mâncarea acolo, și ce zic. O bebe. Foai, ai văzut un bebe? Și care mănâncă, care bea lapte. Mâncă bebeluș. Ce-ai mâncat, mă? Ce-ai zis? Ai mâncat bebelușul? Bă, nu e ok. Nu e ok, frate. La bebeluș, mă. Ce? Trebuie să ia veșnic de sau Sânge de bebeluș? n-ai văzut în el? Ba da, am văzut, da. Foai, nu mai pot de foame, frate. Și deschid ușile de foame. Se deschid ușile de foame pentru noi. Deci ieșiți vă afară, că sunteți nemâncați. Săracilor flămânzi. Săracilor flămânzi. Ai, și ce cald e. Și mi-e și foame. Ia fost Tasmania. Diavolul Tasmania, mic ce ești. Da, mică am foame. Și mie. Oare să mai ținem challenge-ul ăsta pe lucruri? Da, cine, mă? Asta a fost un test. Bă, dacă reziști. Cât e? Deja ai 5. Mă, numai 5. Eu numai 5, mai avem până mâine. Mamă. Bă, numai 5. Ai zis să bagi ceva în gură? Îți dau eu să bagi ceva în gură. Bă, frate, urât vorbești. Ce mă? Ziceam că îți dau un sandwich. Vrei? Uite, Porsche. Urât vorbești, frate meu. Da. O simt că mai ia cu amețeală de foame. Bine, nu exagerăm acum, că suntem spartani. Da, nu e, nu e foame de mult. Ne este foame, dar exagerăm, oricum o să ținem până mâine, adică nu avem de ales. Dar ne este foame. Revenim. Haide să mâncăm ceva, că m-am oprit camera. Nu, frate. Nu știe nimeni acum. Pentru noi ținem asta. Îl vedeți? Bai, am testat. Nu? Mamă, ce bine arată. Aș băga o pasulă. Tu îți dai seama legumele alea cu peștele ăsta? Nu, îți dăm fasole. Aia nu-i fasole, e năut. Hai, cred că. Vai de capul. Mamă, mamă. Very good food. Vai de capul. Mame mea, uite și tu. Wow. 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 Uite, ți iau un bidon de ăsta de apă și cam atâta. Atâta bei astăzi. Ăsta beau, jur, ăsta-l iau. Eu ăsta-l beau. Bă, eu beau la bidon. Bă, da. Ți-eu un bidon. Asta trebuie să beau toată ziua, asta. Deci cum? 5 litri de apă. Bidonul ăsta. Beau cu bidonul. Ia și un bidon? Da, ia și un bidon, hai. Bem apă la bidon. Pe ieftin, de-aia vrea bidonul. Să nu știe lumea, da? Păi, bugetul ce vrei acum? 5 lei apa. 6 lei. 6 lei. 6 lei bei. Bem 2 bidoane de apă și cam 6 lei așa. testat toată ziua. Nu? Mai tragi și niște aer mai tare. Și cam aia am făcut ziua. Hai să vedem. Ești liber. E liber, frate. Mai pot de foame. We pay card. 10 dirhams, oh my god. Faci tu cinste cu apa asta? Faci tu cinste cu apa asta. Mi-a scris Robert că unde suntem. Se duce la masaj. Ți-am zis că te întreabă. Da. Merge la masaj, Thank you. Da, merge la masaj, Robert. La tailandeză. La tailandeză merge Robert. Unde? Da. Deci astăzi bem apă și cam atât. Ia-ți mi-a plecat cu sacul în spate. Hai, vă rog, astăzi bem apă și cam atât. Sunteți spartani, nu? Noi suntem milionari. Milionarii spartani, milionarii de carton. Noi suntem milionari de carton acum. Șmecherilor De carton. Bă, Zi. m-am cam opărit între picioare că mă freacă boxerii. Păi nu le mai simt la oameni așa ceva, ne facem de râs pe vlog. M-am plecat de la piscină, am avut și... Bă, dar ne facem de râs la oameni. Și boxe și acum mi se pleacă între Eu picioare. sincer nu pot să înțeleg cum se uită atâția oameni la noi. Sincer nu pot să înțeleg, mie mi se pare incredibil. Lor nu se pleacă
picioarele de box. Păi da, mă, dar n-ai văzut că toți pe vloguri vorbesc alb, vorbesc profi, Păi da, nu. dau doar părțile pozitive. Noi, Băi, și nu se freacă ce vrei să fac, na. ultimele panoranismele facem. Jaguarizări facem, sincer. Lasă, mă, de o viață avem. E, dar știi ce cred? Că ei de fapt nu și-au arată viața reală. Ei pe video o fac perfect. Clar, ce ești niște Și opăriți după- așa ca noi. Ei, alo, nu ești opărit. Eu o să pări că mă freacă pentru între picioare. Asta numește, când eram mic mă opăream. Vezi cum vorbește asta? Și mă dădea mai că cu pută de aia de bebeluș, știi? Da, ai miroțea. Ține și mie asta. Mai claxonezi, ai noroc că ești femeie. Acum suntem nervoși. Cam mult claxonează ăștia. Bun, revenim că vă ținem prea mult cu noi și oricum acum suntem pe o altă planetă de foame. Revenim. Hai, da, vă rog. Hai, noroc. Noroc. Noroc, da. Are un pic de M-am carne. săturat de a murit. Și o splin. Mor, du-te bă, că nu vreau să mănânc nimic. Nu mai vreau, că nu mai e prea plin. Minciună mai mare ca asta n-am auzit în viața mea. Foamea mult șmecheră pus pe burtă. Bună dimineața, YouTube! Vreau să vă spun că ceasul este 8 și 11 minute. Iasmin doarme, de asta nu vorbesc tare. Și oficial am ajuns la cele 36 de ore. Cred că am mâncat, am ceva între dinți. La cele 36 de ore de fasting. Deci, completed 36 de ore și am fost direct la magazin să-mi iau pui și legume. Doamne, cât de bine e să mănânci. Nu vă imaginați de bea și să mănânc, nici n-am putut să dorm azi noapte de foame. Revin cu un update când se trezește Yasmin. All right, ladies and gentlemen, we have our first entry. Hai să termin cu engleza, că deja am puțin pe la gură pe aici. Avem prima intrare pe săptămâna aceasta. Yasmin s-a trezit, e activ. Așa că pot să vorbesc cu voce tare, pot să țip, pot să urlu. Bun. Și intrarea noastră este evident pe euro-dolar. Și haideți să vă și explic analiza. După cum bine știți, weekly suntem într-un trend ascendent, scoatem un pic toată analiza asta, se poate vedea mai clar. Avem trend ascendent și avem foarte multe respingeri din 8 EMA. Avem o săptămână, 2 săptămâni, 3 săptămâni, 4 săptămâni, 5 săptămâni, 6 săptămâni. Deci suntem cam într-un range pe daily, după cum bine știți. Mânturile pe daily, trendul este tot la fel ascendent. Am avut higher low, am avut prima intrare aici care nu a stop loss, am avut intrarea de acum 2 săptămâni care ne-a luat take profit-ul aici la știri și acum evident suntem din nou în retestarea de optime și practic repetăm tot ce am făcut aici. Aceeași chestie, nu se schimbă absolut nimic. Retestarea de optime, intrarea noastră mergem pe time frame-ul de 4 ore de fapt. Nu o oră, avem pe 4 ore. Am și primit notificarea că mi-a atins zona unde vreau eu să intru, așa că o să și execut tranzacția în acest moment și o să vă explic. Vreau să fie intrarea făcută cum trebuie. Deci în acest moment avem 2 loturi 55 buy și haideți să vă explic în continuare. Bun, avem swing point low, swing point high, intrarea în zona de retestare de 8 EMA. Am așteptat după ora 9, după ora 9 am avut această candelă care s-a format de bullish, dar imediat după a început această candelă de bearish care a coborât și acum am prins o intrare și mai bună. Avem din nou o alertă, mi-am pus mai multe să fiu sigur, acum văd că le ia pe toate. Și în acest moment avem intrarea noastră, stop loss-ul sub prima zonă de atac, Warzone 1, 45 de pips și take profit-ul o să fie evident într-un nou higher high pe daily. Știți deja take profit-ul, nu mai trebuie să vă zic, l-am precizat de foarte multe ori. Ceea ce vreau să mai scot în evidență este că AUDJP-ul, uitați-vă cât de frumos a atins daily high, ne-a atins targetul pe care l-am precizat și am făcut update de fiecare dată cu tot ce se întâmplă pe grupul de Discord al membrilor. Am spus că săptămâna aceasta trebuie să atingă targetul de la începutul săptămânii. Hai să vedem unde. Aici am spus că trebuie să atingă targetul. Să vedem că astăzi l-a atins pe AUDJPI. Euro-AUD-ul în continuare am spus așa, îl văd short săptămâna aceasta. Asta dinainte, de aici știți că am tot zis că va atinge acest 1.76.750. Și vedem că foarte, foarte frumos am tot făcut update-urile pe aici pe grup. În acest moment și Euro-AUD-ul, mă scuzați, Euro-AUD-ul, uitați-vă cât de frumos a mișcat, 170 de pips până acum. Splendid. Bun, dar revenim la intrarea noastră. Euro-USD-ul, buy 10% risc. Unde este calculatorul? Cred că aici.
10% risc, cont de 11.500, 45 de pips tablou, 10% risc, 2 loturi 55 în acest moment, buy pe euro USD. Așa că hai să vedem ce se întâmplă. Weekly daily arată destul de bine, daily e un pic în zona de range, dar îmi place chiar și așa, respectă ceea ce s-a întâmplat și data trecută, așa că hai să vedem dacă atingem săptămâna aceasta 1.18.300. Până atunci mai stau puțin pe grafice, mai am 2 ședințe cu membri din programul Zero to Hero, cu 2 membri care deja au trecut la un nou nivel și au ajuns la un pas în care deja își deschid tranzacțiile singuri, deja și-a feedback singur și ușor, ușor mai un pic și trăiesc 100% din trading, așa că de-abia aștept să intru cu ei în ședințe, după mergem la sală și mai târziu o să găsim ce să facem, așa că ne auzim mai târziu. Băi, deci fix acum vreau să pornesc camera, pentru că am mai deschis un setup pe euro-dolar de 4 loturi de buy, pentru că am văzut respingerea din Fibonacci H1. Fix acum o făcusem pe telefon, hai de să vă arăt. Deci pusesem Fibonacci pe H1, am văzut respingerea la nivelul 60 și am zis să mai deschid o poziție de 4 loturi. Și până am pornit camera a și explodat efectiv. Deci, am mai deschis o poziție. În acest moment avem 6 loturi 55 deschise pe acest setup de pe euro USD și dacă ni se confirmă această candelă bullish, ca și în cazul de față, uite că acum întoarce foarte aproape de zona de break-even a acestei intrări, efectiv nu am apucat să pornesc camera. Voi mai deschide poziții, aceeași strategie, voi mai deschide poziții pe parcursul confirmărilor, cât mi se confirmă pe 2 ore, pe 4 ore, cu atât voi mai adăuga poziții spre primul target, risk reward, evident, risk reward 1 la 2, respectiv 1.17.940 și target final 18.300. După cum bine știți. Deocamdată totul arată destul de bine, această candelă chiar mi-a pus un zâmbet pe față înainte să pornesc filmarea, adică nu mă așteptam, pornisem foarte relaxat și într-o dată când să dau drumul la cameră, bum, așa a explodat. Așa că totul decurge conform planului, am postat setup-ul și în grupul de Discord membrilor, în timp ce, ca să înțelegeți, eram într-o ședință în Zero to Hero, am văzut setup-ul și am zis, trebuie să postez neapărat setup-ul, l-am postat în Zero to Hero, am postat doar setup-ul, stop loss, take profit, și analiza o știe toată lumea pentru că am tot vorbit de setup-ul ăsta, că l-așteptăm de ieri, de fapt de luni, am tot așteptat acest setup. Și după ce a terminat ședința, acum am zis că vreau să dau și o explicație totală cu setup-ul, cum am intrat, cum îl văd și cum văd mai multe confirmări. Așa că suntem în data de... Stați așa să nu șterg notificările când vedeți mesajele de la gagici. Suntem în data de 10 septembrie, mai exact 16:33. Setup-ul rulează destul de ok, suntem încă în zona de break-even, să sperăm candela aceasta de pe timeframe de o oră închide foarte bullish, respectiv 2 ore și 4 ore, să mai adăugăm poziții și primul target 1.17.940 ne așteaptă, respectiv risk reward 1 la 2. Așa că ne vedem mai târziu. Băi băieți, am fost la sală, pregătarul ăsta mic ne-a făcut orez cu lapte, de fapt ce e asta? Cremă de orez. Cremă de orez. Vreau să mă dau cu ceva. Stai așa, să-mi iau și telefonul, că am uitat să vă zicem. Tocmai ce ne-am întors de la sală, am făcut picioare, așa că nu avem ce să o încordăm. Și exact cum am mai spus, am mai deschis o tranzacție. Și în acest moment rulăm cu... Stai să întorc așa, să întorc camera. Stați așa. Rulăm cu... Cât e aici? Oh my god, 1949. În acest moment rulăm cu 3 tranzacții, 10 loturi 55 și vărul nostru pregătar are și el o tranzacție GBP NZD. De care am spus pe vlog la începutul săptămânii. Deci, euro-USD-ul urcă, noi mâncăm orezul ăsta cu lapte ce ai făcut de aici. Sper să nu ne ia pe drum ceva. Să ne constipăm. Da, dar măcar ne facem mari. 2 zile stăm. Și vrem să mergem până la mall, trebuie să cumpărăm niște ciorapi, trebuie să cumpărăm parfum. Și ce ne mai trebuie? Mă și tu, a fost mișto. Să te tunzi? Da, să te tunzi și cam asta e. Și, ce să vă zic, revenim, deocamdată euro-USD-ul rulează, l-am postat pe grup, toată lumea din comunitate știe de el, voi știți că v-am făcut update-ul, așa că nu rămâne acum decât să fucking meargă. Sia, uite, s-a pus camera pe tine. Bun, mâncăm, mergem la mall, stai că s-a pus camera doar pe tine, pe mine nu mă mai vrea. Mâncăm, mergem la mall și revenim. Sperăm că euro-dolarul să se ducă cât mai sus. See ya later!
Nu vreau să exagerez, dar uitați-vă cum arată. Eu? Nu tu, ăsta. Uitați-vă ce frumos. Pe cameră nu se vede atât de bine, că nu știu eu să o filmez acum cu low light și așa mai departe, dar e foarte, foarte frumos. Hai să vezi după aia cum arată. Da, după ce te tunzi o să fii Johnny Bravo. Bine, piciule! Hei, păicuță daneză ce ești? Cum ai zis păicuță daneză? Deci noi mergem acum, după cum am zis, la mall, se tunde Yasmin. Ne mai luăm un parfumel, un ciorapel. Și credeți-mă că acum chiar este foarte, foarte perfectă vremea. Nu-i ca de obicei cald și seara. Acum chiar e cald, dar e mult mai ok. E respirabil și plăcubil. Pe aici, pe aici, pe aici. Pe aici. Bun. Mergem la mall și revenim. Te strâng boxerii? Ai crescut? Stai că ne calcă mașina aici. Doamne ajută! Hai că deja vorbim prea mult de prostii. Bye! Am ajuns la mall și în timp ce mergeam noi pe aici pe coridoare, mi-au sărit niște papuci în ochi. Și am ajuns să ne uităm de papuci. Ok, thank you. Ne uităm de papuci și mi-au sărit aia în ochi. Sunt foarte fain, dar din păcate n-au mărimea mea. Numai Yasmin și-o găsit mărimea lui. Și eu într-un final i-am găsit pe ăștia. Hai să vă arăt. Așa arată. Nu sunt foarte wow, dar sincer îmi plac. Chiar foarte mișto. Chiar sunt foarte fain și prețul, gândiți-vă că e 540 de lei. Asta înseamnă 560-570 de lei. Și uitați-vă cât de frumos arată. Chiar foarte mișto. It's like same, but it's in another color, no? We have, sir. I'll bring for you. Yes? You want the same size or other color? Yes. You mean? I want to try. Yasmin nu este decis. Vedea are și pe albastru. Sir, please try the size. 42. What's your size again, sir? 44. 44, bă, da, mare, Mare piciorang ești. mare piciorar ești. Uite, o poșetă, vrei? Un lănțișor. Deci nu-ți plac ăștia? Vrei alt model? Vreau să mai ceva culoare. Cum? Nu știu cum se separă ție așa. Sunt ok, sunt fain. Eu pe ăștia am văzut prima oară, sincer. Dar mai încearcă și mai vezi. Mai probăm și revenim. Haideți că într-un final m-am răzgândit și eu și am ajuns să ne luăm amândoi, uitați, negri. Uitați-vă cum arată ăștia. Mișto, nu? Da, chiar sunt fain, ăștia cei mai fain. I-am schimbat pe Yamaro și am luat negri. Ăștia sunt varianta cea mai potrivită. Bună ziua, YouTube! Haideți că astăzi am fost toată ziua pe gravă. Ceasul este 4 și 30 de minute. Nici n-am apucat să-mi iau camera de acasă. Sper că se vede pentru că filmez cu telefonul, cu iPhone-ul. Și sper că este destul de ok. Și în acest moment am zis să pornesc camera pentru că am reușit să-mi iau doar laptopul după mine. Sper că data aceasta să rezolv cu dintele acesta, că m-a terorizat. Au fost știri cu impact agresiv pe euro și pe dolar. Și în acest moment avem o mișcare extrem de agresivă. Credeți-mă că acum 20 de minute eram cu morcov un cur, pentru că eram pe minus vreo 2700 de dolari, ceva de genul, și dădea semne că nu va întoarce. Știți că de fiecare dată eu nu schimb direcția și stau până în ultimul moment, pentru că eu îndată ce anticipez corect următoarea mișcare, știu că poate să mă scoată de o dată, de două ori, dar anticipez corect direcția și vreau să mă țin de analiza pe care eu o fac în piață și o susțin, indiferent de situație. Așa că, încă o dată, se adeverește faptul că dacă rămâi consistent pe strategia ta și pe sistemul tău, piața te va răsplăti. Și în acest moment, haideți să vă arăt. Eu v-am făcut, pentru că nu am avut camera cu mine, v-am făcut un screen record la telefon când eram pe minus, am mai făcut câteva screenshot-uri ca să le am, să vă arăt și în acest moment. Sper că se vede. Vedem că la știri piața a plecat foarte, foarte agresiv. Uitați-vă ce frumos. În acest moment rulăm cu, nu avem atât de mult, avem 700 de dolari. Dar am intrat pe profit, pentru că la un moment dat eram pe minus, m-am spus 2700 sau ceva de genul. O să ne uităm pe screen record în momentul în care ajung acasă și o să filmăm cu camera. Dar vreau să zic că s-au publicat știrile, totul este ok, adică prețul merge în direcția pe care noi o anticipăm. Am schimbat puțin culorile pentru că știți că albastru este culoarea mea, dar le mai schimb din când în când
să mai am și alte perspective în piață. Câteodată mă plictisesc sincer de aceleași culori. Uitați-vă cât de aproape am fost de stop loss. De asta e foarte important dacă folosiți Warzone, cei din Basic Capital, cei care aveți cursul. Întotdeauna, v-am spus, câțiva pips sub am venit de la piscină, de asta am degetele așa. Întotdeauna câțiva pips sub prima zonă, ca să nu vi le ia, că așa trebuia să activăm din nou din zona 2. Dar a fost foarte aproape. Respectă strategia, targeturile rămân aceleași, merg la dentist să rezolvăm o dată cu dintele ăsta și când ajung acasă facem o explicație mult mai in-depth ca să vă arăt cum arăta piața în momentul în care eram pe minus, cum se prezenta totul, să vă arăt și poate mai am și screenshot-urile și screen record, adică nu poate, sigur le am, dar să ne uităm un pic peste ele și să vedem, să sperăm că mergem în direcția noastră. V-am pupat și ne vedem mai târziu. Haideți că am ajuns la dentist și în acest moment rulăm cu $2100 profit pe tranzacțiile noastre. Cel mai probabil că de 4 ore va închide excelent și am scăpat de presiunea aceasta că va merge spre stop loss pentru că am fost foarte aproape. Sperăm că astăzi, exact cum am zis, să terminăm cu dintele și să îmi închidă gaura pe care mi-a făcut-o când am fost prima oară și acum tot a băgat medicamente ca să curețe, nu știu de ce. Sper că data aceasta să fie finalul, ne întoarcem acasă și facem un update. De fapt mai am un meeting în seara aceasta, fac meeting-ul și pe seară când ajungem acasă o să facem și un update la tranzacție. Să sperăm ca pe mâine seară, pentru că astăzi este joi, să și închidem tranzacția, să ducă în take profit și să terminăm săptămâna cu bine, pentru că avem și check-out-ul săptămâna aceasta de la cazare și va trebui să luăm alta nouă, așa că avem nevoie de bani, nu mai avem nici bani pentru activitățile zilnice, așa că avem nevoie neapărat să încasăm. Termin la dentist și ne vedem de acasă. V-am pupat! Bună seara, YouTube! Haideți că într-un final am reușit să ajung și eu acasă după o zi exagerată și vreau să vă spun ceva. Oficial, după o lună jumătate am băut și noi 2 beri, de fapt una. Talpă i-am dat. Talpă, credeți că n-am mai băut de o lună jumătate, n-am mai atins pic de alcool și acum cu tranzacțiile acestea de pe euro-dolar am zis hai să bem și noi o bere și credeți-mă că de la o bere deja eu-s beat, sincer acum chiar îs beat. Eu vă zic să credeți că e beat. Și haideți să vă explic exact ce v-am spus și la dentist. Deci, în primul și în primul rând vreau să vă spun că noi pe Instagram, de fapt eu pe Instagram, am postat tranzacțiile când au fost pe minus și am zis că mi-a luat stabloză, că e o zi proastă și toată lumea pe Instagram știe că noi de fapt suntem pe pierdere și ne-au luat stabloză la euro-dolarul și cei din comunitate din Zero to Hero știu că am vorbit cu ei și i-am ținut mereu la curent, că de fapt noi suntem pe profit, dar îi lăsăm pe cei pe Instagram să creadă că suntem în pierdere. Și în acest moment, eu când eram afară, v-am zis că eram undeva 2700 pe minus, dar de fapt, la un moment dat, uitați-vă cât aveam. Aveam minus 3175 pe minus și am făcut la știri, am și făcut un screen record să-l am să vedem ce se întâmplă. Și aici, uitați efectiv cum făcea prețul. La știri s-a mișcat foarte agresiv și în acest moment rulăm cu, hai să vedem, 3800. Are și Yasmin tranzacție, bineînțeles, deschisă pe euro-dolar. El are 2074 contează. 74 contează pe profit. Și setup-ul, după cum bine știți, vreau să vă arăt. De fapt, vreau să vă arăt pe grafice să vă explic cât de mult contează să ai încredere în analiza ta. Ce vă spun de fiecare dată, nu vă mai luați după unul și altul pe social media. Întotdeauna să aveți încredere în ceea ce faceți în piață. Dacă aveți un sistem pe care l-ați testat și funcționează, să aveți încredere maxim. Uitați-vă cât de aproape a fost de stop loss, la aproximativ 4 pips de stop loss. Dar eu știu, pentru că mi s-a întâmplat de sute de ori aceea situație, stop loss să fie foarte aproape, să fie atins și totul să nu-l atingă, să întoarcă. Și de asta stau până în ultima 100 metri, mai ales la știri. De asta nu iau știrile în considerare, merg pe analiză tehnică, pentru că dacă s-a întâmplat în trecut, se va întâmpla în prezent, se va întâmpla și în viitor. Și am mai avut situații de genul. În continuare, după cum bine știți, analiza weekly daily este trend ascendent, pur și simplu am așteptat respingerea din retestarea de optimi. Și în acest moment totul arată foarte frumos, exact cum am vorbit și la începutul acestei săptămâni. Deci mă aștept ca noaptea aceasta să mai urce și poate până mâine seară să-și închidem, măcar să formeze aici un nou higher high pe time pe intraday, astfel încât să ajungem la risk reward 1 la 2, să închidem tranzacțiile, să aducem și noi cont undeva la 18-19.000. 20.000 de euro, dolari. La 20.000 de dolari mă bem un bere. bem un vin.
Nu vin. Ce-l sclipezi, Deci. ce-l sclipezi farurile după o bere. Clipezi farurile! Dacă după o bere încep să mi se așa... Hai de capul meu. Ascultați-mă că Acum vreau să deschid o tranzacție, că sunt bună. Nu deschidem acum. Eu sunt și un gambler de ăsta, de trader gambler. Adică de ăsta... Ia-ți mie că îmi place gambling-ul. Mi-am dat seama după ce am studiat acum piața că mi place și riscul așa mult, și bine cât e demo. După ce am banul meu, cred că cam sfârie obrazul, sincer. Deci am uitat să vă zic, am fost la dentist și ghiciți ce? Mi-au zis că am o infecție și sunt două canale la dintele meu. Un canal poate să-l curețe și un canal nu merge pentru că este o substanță care a fost pusă în celălalt canal de la un alt dentist, nu la dentistul meu, de un dentist din urmă, când eram eu mai mic, care nu poate fi spartă și efectiv nu poate să ajungă la puroi. Și mi-au zis că trebuie să merg timp de 2 luni, dă noi medicamente și să merg de 2 luni. Eu am sunat pe dentistul meu din România și l-am întrebat, bă, uite asta mi-a zis asta că nu se poate. Și le-am trimis radiografia. Și au zis că ăștia sunt nebuni, nu se pricep la nimic și sunt foarte proști. Dacă merg în România se rezolvă foarte repede. Ăștia au zis că durează 2 luni, s-ar putea să mă opereze, să-mi taie gingia ca să-mi scoată puroiul. Sunt exagerați de proști. Nu, că nu o să merg data viitoare, o să sun pe dentistul meu, să vorbească cu ei, să le explice ce au de făcut. Dar sunt extrem de proști, sincer. După ce mi-a spus dentistul meu cât de proști sunt, mi-e și frică să mai merg la ei. Și am mai dat și o grămadă de bani, o căruță de bani aici. E ceva rău, să nu vă apuce vreodată vreo durere de dinți aici, că și plătiți și nu vă fac nimic. Trebuie dovadă ce mi s-a întâmplat mie. O să mă gândesc ce e de făcut, până atunci noi o să... Doamne, dacă erau banii reali. O să fie, asta să fie. La asta mă gândesc acum. O să fie. Până atunci mai bem o bere. Știi care e faza? Mă întreb, dacă erau bani reali, lăsam oare să atingă take profit-ul? În condițiile astea nu vă stai. Trebuie așteptai să închizi. Bine, stând cu mine, dacă erai sigur, nu, le închideai. Făceam... Eram bună. 100%. Deci faptul că mi se așa de bani înseamnă că nu sunt... Sunt curios dacă... Nu. Sunt curios dacă erau bani real, cum reacționa. Asta e ideea mea. Erai foarte încântat, săreai pe aici, balcoane, mergeai. Îi scoteam, adică îi scoteam sau îi mai lăsam? Nu îi lăsai, închideai. Închideai mai devreme. Zici? Da, pe mai e mult de învățat până să-ți controlezi emoțiile. Bă, nu am emoții cât de las. Bine, păi tu mă întrebi acum pe și demo. Și acum aia scoate pe demo. Pe demo. Adică... Mai găsim o analiză bună și când ai spus tu că îi dăm la Vale, vreau să pun 50% din contul ăsta demo. Nu, nu. Bă, vreau. 50% din cont. Vedeți, gambler, așa sunteți toți la început, efectiv toți. Vreți să ajungeți instant să faceți bani, să ajungeți milionar. De fapt nu e așa, trebuie un proces constant, scuză-mă pe mine. Milionar ești tu, bă. Bine. Mă jignești acum. Am înțeles, ok. Bun. Deci, urmărim tranzacțiile, mai bem o bere. Ba da, mai bem una. Nu mai vreau una. Of, Dani, El nu vrea, Sanchi. Dacă tu insisti atât de mult, vreau. Da, dacă insist eu. Și o să ne punem la somn. La frigider? Ați văzut? Și știi că mă las greu. Mă las foarte Da, i-ați zis să lasă foarte greu, s-a dus el să ia berea. Nici nu m-a lăsat pe mine. Dar el nu vrea. Ați înțeles? Da. Băi, mai foarte. Hai la... Bal afară. Băieți, v-am pupat. Asta e tău. Hai noroc. Noroc. Și ne vedem dimineața. Vedem ce se întâmplă cu eurodolarul. V-am pupat cu berile astea, sper să nu închid și eu tranzacțiile. V-am pupat, pa! Bună dimineața, YouTube. Ceasul este 11:21 și în acest moment merg la aceeași bancă la care am mers și în dățile trecute, după cum știți. Cam de vreo 2 luni mă tot cert cu banca asta. Bine, nu mă cert, tot am întâlniri. Este vorba de First Abu Dhabi Bank, FAB. Și 2 luni sunt în discuții cu ei să deschid un cont pentru fondul de investiții. Și e foarte complicat pentru că vor să câștige cât mai mult. Prima oară, ca să înțelegeți, am ajuns la primul deal, vor să păstrez 4 milioane de dolari în contul bancar. După mi-am dat seama, stai așa, eu 4 milioane trebuie să țin blocați ca banca să folosească de ei. Nu e ok. Bun, după le-am zis că nu vor. Și eu între timp, ca să înțelegeți, managerul care eu vorbesc, el este fan cripto. Și la momentul respectiv am vorbit cu el, mi-am spus cu ce mă ocup și avea tranzacții deschise pe Ethereum. Și am zis să le țină pentru că o să mai crească, vrea să închid. Și a doua zi au crescut atunci când a avut bull run-ul Ethereum.
A crescut incredibil de mult și a zis, frate, cum ai știut, cum ai reușit? Îmi place de tine, vreau să te ajut. Și de atunci tot încerc cu el să scad suma. În ultima oră când am fost, am rămas la 2 milioane și după am mers acasă, chiar m-am gândit, bă, nu e ok, nici 2 milioane să țin blocați, că 2 milioane până la urmă sunt 2 milioane, nu-s miliardar. Și nu pot să las 2 milioane blocați ca să folosească banca de ei. Așa că astăzi încerc să scot mai puțin. Dacă reușesc să ajung la 1 milion de euro, să pot să-i folosesc ca și garanție ca banca să-mi deschidă mie contul pentru fondul de investiții, cred că aici o să mă opresc și o să-i dau drumul. Bun, între timp am băut berile acelea seară și credeți-mă că creierul meu e un pic little bit slow. So, pe EURUSD, exact cum am vorbit și aseară, continuăm, am avut o retragere mică pe time frame-ul de o oră și în acest moment rulăm cu 5100. Adică toate în șansele să mergem până în take profit. Am avut retragerea în 8 EMA și acum urcăm. Sperăm că astăzi până de seară să închidem tranzacțiile și să ne marcăm take profit-ul. Deocamdată atât. Ceasul este, am spus, 11 și 23 de minute. Merg la bancă să mă întâlnesc cu persoana aceasta ca să văd ce rezolv cu contul pentru hedge fund și revenim mai târziu. Astăzi mergem la sală, poate facem și o activitate. Aș vrea, uite, da, astăzi aș vrea să merg să ne uităm la o altă firmă unde am văzut niște geuri foarte frumoase, niște geuri, un Revuelto, să vedem. Pentru că vreau să ne mai uităm la mai multe mașini, să găsim cea mai bună opțiune pentru momentul în care vrem să achiziționăm o mașină aici. Încă mă gândesc dacă să-mi cumpăr o mașină nouă aici, să o țin aici sau să-mi aduc mașinile mele de acasă în momentul în care facem bani. Preferat ar fi să-mi cumpăr una nouă aici, să-mi iau ceva diferit, dar vedem, că așa și mașinile mele stau acasă, am 5 mașini care stau degeaba, am Ursul, Porsche, adică efectiv mașinile astea stau degeaba acasă și nu le rulează nimeni să pune praful pe ele. Așa că ar fi și o variantă să le aduc cu avionul aici. Aș face și un video tare când le încarc în avion și m-aș și folosi de ele aici. Dar rămâne de văzut, pentru că mai e până acolo, deocamdată nu avem bugetul respectiv ca să putem să vorbim de supercaruri. Ne vedem mai târziu, v-am pupat. Deci, după cum v-am spus și ieri, nu înțeleg de ce se vede așa blurată, decât stau mai așa, dar să nu se vadă mașina. Am venit la un showroom, la un prieten pe care l-am cunoscut printr-un prieten, aici, complet nou, adică nu e o cunoștință pe care o aveam din trecut, pentru că aș putea să fac și asta. Este un prieten pe care l-am cunoscut acum în timpul challenge-ului. Și vreau să vă zic că am văzut o mașină astăzi incredibilă, incredibilă și haideți să vă arăt și vouă. Este vorba despre un Rolls-Royce. Uitați-vă cât de frumos arată Ghostul ăsta, e ceva incredibil la mensuri. Uitați-vă ce alignment are la roți, dacă puteți să vedeți pe spate, adică, mamă, cum arată mașina asta. Până acum ne gândeam să ne luăm G, dar cum arată Ghostul ăsta, nu știu ce să zic. Voi ce ziceți? Cum vi se pare mașina? Și haideți să vă arăt și aici, în interior, cum arată. Uitați-vă ce interior portocaliu are. Mamă, ce frumos e. Uitați, niciodată n-am avut Rolls, știți prea bine, că n-am avut Rolls, am zis că e mașină pentru bătrâni, dar aici în Dubai parcă se potrivește incredibil. Zi, bro, cum ți se pare? N-am cuvinte. Mi se pare cea mai tare mașină dintre toate pe care Îți place mai mult decât Calina, nu? Da, mult mai mult. Da, uite ce alignment are. Ce alignment. Uite grilaj ăsta în față. Șmecher rău. Ne mai uităm la câteva mașini și revenim, dar asta sincer îmi place foarte mult. Cât o zis? 300.000. 300.000 de euro? Păi cam depășim bugetul, vă rog. Facem o tranzacție. Cam depășim bugetul la 200 de la 300. Da, așa e aici. Bun, revenim. Cu părere de rău, vreau să vă anunț că am ajuns la finalul acestei săptămâni. Suntem în weekend, am păstrat oficial tranzacțiile peste weekend, nu știu dacă v-am mai zis. Am zis-o peste tot, mi se pare că și în grupul din Zero to Hero am zis că am păstrat tranzacțiile peste weekend și nu mai știu dacă v-am zis și vouă. Dacă nu v-am zis, vă zic acum. Am păstrat tranzacțiile peste weekend pe break-even, bineînțeles, și am făcut o retragere de $750 pentru că oficial suntem la noua cazare. Am făcut check-out-ul, cu siguranță cred că deja vedeți, am făcut check-out-ul la cazarea precedentă și am venit la una nouă și vreau să vă arăt cum arată această cazare. Uitați-vă puțin. Deci,
Aici este intrarea, încă acum am ajuns cu bagajul, n-am apucat să le despachetăm. Ăsta este living-ul, uitați-vă ce televizor mare avem aici, dar piesa de rezistență. Uitați-vă ce view avem. Stați așa că nu se focalizează. Uitați-vă ce view și cel mai important. Pam, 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 pam. Burj Khalifa view. Uitați-vă cât de frumos. Și am plătit pe 2 săptămâni, stați așa că a venit cineva la ușă. Hai să vedem cine a venit. Yes. Yes, sir. Cash 500. I don't have now. I told you. Yeah, SD amount, sir. Huh? SD amount What's that? collected. SD amount collected 500, sir. You check in, check out and refund, sir. Yeah, I know, but I don't have cash. I only have a card. If I can pay you card. Card online okay. Ok. Deci am să dau un depozit de 500 de ceva garanție și you have? Sir, you continue. Ok. Hai să continuăm până rezolvă el. Imediat mergem și la Yasmin că urlă acolo în cameră. Uitați-vă ce view, vreau să vă mai arăt toată. Uitați-vă ce view frumos avem. Bun, asta e living-ul. Aici avem bucătăria, foarte frumoasă, baia. Avem și cadă de data aceasta. Și uitați-l aici pe Yasmin. Campărații. Bă, mă, și la ce mă gândeam? Uitați-vă cum ne trezim dimineața. Noi aici frumos. Uitați-vă. Deci ne trezim și uitați aici view. Realizez, Burj Khalifa view. când mă uit aici, realizez cât de mult, și noi nu suntem conștienți poate uneori, cât de mult ne iubește Dumnezeu și ce șansă avem să ne trezim într-un asemenea confort și într-un asemenea lux pe care acum un an sau acum câteva luni mi-l doream din tot sufletul meu și proiectam imaginea asta asupra mea că îmi doresc să locuiesc. Uite cum te trezești dimineața acum, uite. Mă trezesc dimineața ca burjul, mă trezesc sus! Deci uitați-vă, avem acolo steagul, probabil cei care ați fost în Dubai știți steagul ăla. Uitați-vă cât de frumos. Sunt un pic geamurile astea foarte murdare, dar uitați-vă, incredibil. Incredibil. 1 minute, brother, I'll pay you. Just let me to film something. Uitați-vă cât de frumos. Bun. Deci, acesta este finalul acestei săptămâni. O să începem celălalt vlog. Așa că vă pupăm, vă iubim. Cei care vreți. Simt eu aici? A, ce miroase apartamentul ăsta? Aici. Ce am miros? 50 de mii de euro. Doamne ajută! Doamne ajută! Deci, cei care vreți să fiți alături de noi, să prindeți tranzacțiile în timp real, cele pe care le deschidem noi în acest challenge, le postăm în programul Zero to Hero. Așa că rezervați-vă un call în linkul de mai jos pe care o să-l lăsăm la videoclipul acesta. Intrați cu noi în call și dacă sunteți acceptat în echipă, practic o să intrați în grupul unde postăm aceste tranzacții. Așa că până data viitoare, vă pupăm, vă iubim și ne vedem în săptămâna 7. Let's go!